Bună seara și bine v-am găsit! Câteva cuvinte despre această lună plină care doar ce a trecut în balanță și despre importanța majoră a vremurilor pe care le trăim, despre această prăbușire totală a tot ceea ce ne construia nouă imaginea despre viața unui om, despre împlinirea vieții unui om. Ce anume se prăbușește și de ce se prăbușește? Se prăbușește o întreagă mentalitate despre faptul că omul este doar corp și doar trup și el este doar născut pentru procreere și că este dator cu o moarte fizică. Puțini vin în această viață sau puțini au fost în trecut, din ce în ce mai mulți sunt acum, cei care vor să înțeleagă ceea ce trăiesc, însă totuși cei mai mulți sunt cei care vor doar să obțină ceva de la această viață. Despre ce vreau eu să vorbesc este subiectul împlinirii potențialului unui om. Nu ai cum vreodată să-ți împlinești potențialul cât timp rămâi blocat la nivel de nevoi fiziologice, gen hrana, adăpost, apropiere fizică, nici de cum o intimitate emoțională, nu ai cum să-ți împlinești potențialul cât timp tot ceea ce faci este să-ți asiguri sau să-ți protejezi o siguranță limitată. La acest nivel de viață, există foarte multă durere, deoarece omul este permanent în apărare. Orice gând, orice cuvânt, orice acțiune este permanent o acțiune de apărare și de limitare proprie. La acest nivel nu există colaborare, deoarece omul nu este conștient de contribuția lui în nicio relaționare. El doar vrea să obțină, el vrea să devină conștient doar de ceea cu ce celălalt participă la acea relaționare sau la acea relație sau la acea interacțiune. La acest nivel, oamenii se întâlnesc, dar așa a fost, da? Deci, la nivel de masă, ce zic? Adică la nivel de majoritate,
principiile vieții țineau doar de asocieri pe nevoi. Iubirea era, de fapt, astuparea unor frici prin celălalt. Adică frica mea sau nesiguranța mea, nesiguranța traiului meu sau nesiguranța supraviețuirii mele mă asocia pe mine cu cineva. Și asta a produs foarte multă durere și, repet, foarte multă limitare. De exemplu, la acest nivel de credințe și de participare la propria viață, oamenii se întâlnesc, adică socializarea reprezintă în primul rând apărare, chiar dacă pare prietenie, chiar dacă pare distracție, în spatele acestor aparențe stă apărarea. Apărarea unei imagini, apărarea unei etichete, apărarea unui venit, apărarea unor proprietăți. De aici, apărarea unor credințe, deci apărarea egoului, și atunci discuțiile au decăzut din ce în ce mai mult la un vocabular extrem de limitat, extrem de sărac, iar la acest nivel există această rutină sau bucuria a rămas în a fi înțeleasă doar prin asigurarea nevoilor fiziologice, da? Deci hrană, mângâiere, adăpost, și securizarea lor prin relații, dar ce fel de relații? Relații de interese și nevoi. Omul a uitat că aceste relații pot fi de folos în a afla mai multe despre viață, deci, revin, împlinirea potențialului unui om ține de creșterea lui proprie, ține de cunoașterea lui și apoi de dezvoltarea lui. Nu poți, dar înainte, deci noi ce am făcut? Am încercat să ne dezvoltăm fără să ne cunoaștem și atunci ne-am dus pe niște căi care nu sunt ale noastre. Ca să ajungi la deci împlinirea în toată viața asta în care o căsnicie sau o relație bazată doar pe aceste nevoi deci bucuria era oarecum satisfăcută doar prin aceste nevoi, de fapt nu era o bucurie, cât era o liniște a acoperirii unor frici.
dar visul potențialului, visul sufletului producea și produce foarte multă durere, foarte multă lipsă. E ca și cum. Deci, dacă până acum un om a înțeles luna ca pe un tablou frumos, vai ce lună frumoasă pe cer, sau altul a încercat științific să descopere niște informații, deci unul a visat la o iubire pe care luna o poate ocroti, proteja, da, adică secretul, da, visului, pentru că frica adică nevoia de siguranță trebuia să ascundă ceva, pentru că este nevoia de apărare, este frica de pierdere, nu este bucuria iubirii sau bucuria de a fi. Este o mare diferență între a crede că ești și a fi. A crede că ești este definit de foarte multe criterii care se dărâmă instant în momentul în care apar niște provocări care care te destabilizează, care îți arată că nu ești ceea ce crezi că ești. Și atunci, pentru a ajunge la a fi, trebuie să parcurgem drumul în a ne completa alte nevoi. Deci, unul a visat la lună sau o vede în continuare ca pe un tablou fără să înțeleagă profunzimea a unui lucru pe care el însuși nu și-l poate explica, dar care totuși există, fără să înțeleagă că el poate să ajungă să-și explice multe lucruri în momentul în care va parcurge drumul în interiorul său, iar cel care a încercat să o înțeleagă dogmatic, științific, este cel care efectiv respinge radical noțiunea de iubire, existența iubirii. Deci unul visează deci toată această mentalitate există la nivelul în care omul se vede ca un trup care se naște, se distrează, deci distragerea vieții și apoi moare. Și gata. Ceea ce se întâmplă acum este că beneficiem de enorm de multă cunoaștere a spiritului, a energiei, alta că sunt activate în interiorul acestui trup multe alte simțuri care ne dau posibilitatea de a observa nu doar ceea ce ne dorim, ci de a observa și cu ce noi contribuim la ceea ce ne dorim. Pot să am nevoia de a contribui
la ceva în această lume dintr-o nevoie egotică în care să-mi satisfacă credințele despre mine de om um, din punct de vedere moral bun sau în care să mă amăgesc că mi-am deschis sufletul sau doar ca să vadă lumea cine sunt. Sunt nenumărate motivații interioare. Pentru că adevărata contribuție nu va veni decât atunci când omul va ajunge în conștiința sa interioară că el este venit pentru așa ceva, pentru direcția aia, pentru contribuția aia, că el este ceea ce el contribuie, ceea ce el contribuie cu, da? Deci cu el însuși, el contribuie, dar ca să ajungă la acel nivel, el trebuie să treacă de pragul distragerii al nevoilor fizice, adică clar va fi testat în planul resurselor, va trebui să se conecteze la nevoia lui energetică, spirituală, la altă sursă de siguranță față de siguranța credințelor fizice. Îmi pun o alarmă sau o cameră video sau mi-urmăresc iubita. Da? Deci acolo este o nevoie de siguranță dintr-o frică de supraviețuire, dar care, cât timp eu sunt în în această mentalitate, în acest program despre viață, nu am cum să ajung la bucurie de nicio culoare, nu am cum să am parte de colaborare. La nivelul acesta, cei mai mulți oameni vor să aibă un partener. Ei nu vor să fie împreună cu un partener, pur și simplu vor să aibă ceva. De aceea o să trec prin 2-3 subiecte destul de importante. M-am întâlnit în ultimul timp cu mai multe situații legate de magie de legare a partenerului sau de legare a omului iubit, în ghilimele iubit, deci a omului dorit. Este o mare diferență între a dori și a iubi. Și probleme de dezlegare. În momentul în care deci există cu adevărat această magie. De fapt, orice gând este magie, însă cel care este conștient de puterea lui o poate folosi cu intenție. Însă, cineva care reușește să te lege sau care leagă pe omul pe care tu îl iubeai, se leagă de celălalt doar la nivel de frică, la nivel de câmp de durere. Deci, la nivel de
La nivel de frică, da? Întuneric, dar întuneric ce sens? Întuneric egal frică. Nu îl poate lega dacă el este la nivel de suflet. Deci îl leagă doar pe ceea ce este, hai să nu zicem stricat, să zicem un pic distorsionat înăuntrul lui. Și atunci, dacă cineva... Și atunci, cum să te dezlegi dacă ești legat, da? Pentru că se practică foarte mult. Începi deci, faci tot posibilul să-ți crești puterea pe lumină. De ce? Și faci tot posibilul să pătrunzi înăuntru tău pentru a descoperi ce frici mai ai. Deci este foarte important. Pentru a nu mai fi pion pentru nimic, pentru a nu te mai autosabota, pentru a nu mai pierde ceea ce iubești, este foarte important să-ți descoperi cât poți de mult din aceste frici subconștiente care sunt în noi toți. Și dacă cineva a legat și tu ai rămas fără că a fost legat, mulțumește pentru că acolo unde a fost legat, el va fi forțat, nevoit, prin durere, bineînțeles, să își descopere acele frici și să le vindece. Pentru că altfel, prin acele frici, te-ar fi rănit pe tine. De exemplu, o frică care îmi vine acum, da, este frica de a nu fi condus. Deci frica de a nu fi condus, frica că, de exemplu, foarte mulți bărbați la nivelul de supraviețuire, adică mă nasc, mă căsătoresc și mor, există această frică de a nu fi condus, de a nu fi, de a nu avea altcineva dreptate. Sau nu neapărat dreptate, de a avea altcineva soluția, ceva de undeva pe acolo. Și atunci, frica asta de a nu fi... Deci, tu ca om spui că vrei o relație, știi? Spui că vrei să iubești și să fii iubit. Dar tu înăuntru tău ai aceste programe care nu-ți permit ție vreodată să colaborezi cu cineva. Fără colaborare, nu ai cum să simți iubirea pentru că nu are pe unde să intre. Deci poți să fii extrem de iubit, dar tu să nu simți că ești iubit și dacă tu nu simți că ești iubit, efectiv vei lovi sau o vei lua pe drumuri care nu ți sunt tocmai benefice. Deci, te dezlegi prin a-ți descoperi, cu ajutor, fără ajutor, cu cunoaștere, fără cunoaștere, cu foarte multă voință. Dacă ești în durere, trebuie să-ți descoperi fricile care te limitează, care te opresc de la împlinirea potențialului tău, oricare ar fi el. Deci nu este un potențial. De exemplu, cei care s-au făcut, nu știu, să zicem că au reușit în societate pe o anumită poziție, dacă ei au reușit din dorința de a o obține, ei nu sunt acolo din potențialul lor. Ei sunt pe un post care nici măcar nu are, poate să nu aibă de-a face cu ceea ce sunt ei înăuntru lor. Deci, destinul unui om începe când omul începe să-și dorească să contribuie. Deci una este să-și dorească să se dezvolte pe sine, este un stadiu,
Iar ulterior acestui stadiu este dorința de a contribui prin propria lui dezvoltare, care va continua ca să poată să contribuie permanent cu altceva sau cu mai mult. Până când într-un om nu se nasc nu se naște conștiința acestor nevoi, omul va rămâne la nivelul ăla de luptă, de apărare, de fugărire unul pe celălalt, de acuzare unul pe celălalt, delegare, dezlegare, blestemare și alte lucruri, inconștient. Deci va rămâne atât de acoperit de durerea propriilor lui acțiuni, încât trebuie foarte mult efort sau foarte multă motivație interioară la un moment dat. Deci trebuie ori printr-un șoc, ori printr-o pierdere, ori printr-un ajutor al unui alt om, pentru a conștientiza că fără îndeplinirea creșterii personale din potențialul său, deci din descoperirea potențialului și înălțarea potențialului, fără această conștiință a vieții pe pământ, fără această înțelegere a naturii unui om și a unei vieți, omul va rămâne în durere. Durerea care te acoperă este durerea creată tot de tine. Când? Atunci când am trăit cu toții în această distragere, în această distracție a vieții în care veneam, eram copii, bezmetici, adolescenți, toate prostiile tinereții, sacrificiul maturității și boala și insatisfacția bătrâneței, să zicem, sfârșitului trupului fizic, regretele, toate regretele sfârșitului. Deci, pentru că atunci omul nu a funcționat decât pe ceacrele inferioare și acelea fiind rupte de adevărul întregului. Atunci noi am trăit social, da? Ca despre asta am început, prăbușirea unui întreg social, am trăit socialul relațiilor din oameni jumătăți, din oameni rupți, din oameni plini de nevoi, din oameni plini de frici, plini de dogme pentru supunere sau înțelese ca și supunere, iar acum se trece că balanța înseamnă socializare, dar nu mai este socializarea. Deci înainte noi făceam tot posibilul să controlăm schema unui noi, deci schema în care noi să existăm, 1 plus 1, 1 plus 1 plus 1, neînțelegând de nicio culoare ce înseamnă noi.
această lume se prăbușește. Se înalță lumea în care omul înțelege sau începe să înțeleagă și să observe și să descopere că de fapt, deci noi vroiam să controlăm existența unui noi sau să-l construim. Iar acum înțelegerea este că nu există noi. Există întotdeauna eu care prin colaborare cu tine efectiv suntem unul. Indiferent că mi ești coleg, prieten, vecin, străin, deci dispare conștiința că poate nu e ușor de înțeles, dar în momentul în care eu interacționez cu cineva și din start, deci înainte cum era? Eram eu care preluam conducerea sau era el care prelua conducerea? Și făceam cu schimbul. Și noi credeam că e un noi. Acum e un eu care nici nu conduc, nici nu sunt condusă și e un el care nici nu conduce și nici nu este condus, ci rămânem permanent în acest eu, în a fi, rămânem permanent în a fi, atât eu cât și celălalt, abia aici apare o relație care nu mai este o relație ierarhică, nu mai este o relație limitată, pentru că eu când apar, indiferent că mă duc acum la un grătar, da? Înainte era un grătar cu discuții absolut fizice, minimale, reduse, neînțelese, neascultate, neauzite, nespuse, visate și așa mai departe. În care poate mai multă atenție era pe ceea ce mâncam sau ceea ce beiam sau pe ceea ce visam decât pe a fi. A fi acolo în acel moment lângă toți ceilalți, într-un cadru natural. Dar acum, păstrând această capacitate, dar n-ajungi la a fi până nu faci pașii de a te cunoaște, până nu-ți iei timp, până nu înțelegi efectiv dacă mai dorești doar să trăiești în acea lume în care petrecem și trăim la nivel de separare între noi, la nivel de așteptare, de durere, de neîmplinire și de ce durere? Pentru că eu vreau întotdeauna ca altcineva să-mi îndeplinească o nevoie de iubire, o nevoie de resurse, o nevoie de, nu știu, siguranță fizică, gen eu n-am casă, tu ai casă, ne unim, de statut social, de procreerea unui copil. Sunt suflete care, deoarece nu-și urmează potențialul, efectiv sunt obsedate de dorința unui copil
tocmai pentru a își hrăni niște nevoi de apartenență. Deci, după cum spuneam, o întreagă lume se prăbușește, pentru că din ce în ce mai mulți vor observa că că idealul lor de viață, văzut până nu de mult, era de fapt un ideal care era foarte, foarte, foarte mic, chiar dacă era el adus la bărbatul perfect, copilul perfect, casa perfectă, aia tot perfect, job perfect, resurse ideale și sufletul sau identitatea lipsă cu desăvârșire. Încrederea în cel de lângă lipsă cu desăvârșire. Pentru a ieși din această buclă uriașă a durerii pe care fiecare dintre noi a construit-o în momentul în care a trăit la nivelul distragerii și a pierderii de spirit și de har și de suflet. Pentru că ce se întâmplă dacă eu intru într-o relație datorită unei nevoi? Că îmi hrănește mintea, că îmi hrănește corpul, că îmi hrănește ego-ul de frumusețe, că îmi hrănește nu știu ce alte resurse, cu alte resurse îmi hrănește ceva ce eu am nevoie. Deci dacă eu intru în relația aia pe aceste nevoi, fără ca eu să fac nimic pentru propriile mele nevoi, gen, sunt foarte mulți oameni care și-au construit propria durere. În momentul în care au intervenit în altă relație și au, gen părinți, să zicem, da, și au zis nu te căsătorești cu ăsta, te căsătorești cu celălalt și așa mai departe, ei au produs durere propriului copil și și-au produs lor durere pentru că poate copilul i-a abandonat. Și ei trăiesc într-o ură de abandon, să zicem, dând vina pe copil, neînțelegând de nicio culoare că ei au produs durere din nevoia lor de a acapara acel copil, de a controla propriile lui frici despre viitorul copilului sau despre viitorul părintelui. Deci, când reacționez, toată existența noastră în care am reacționat din frică și din nevoie, noi am produs durere și ne-am produs durere. Ei, durerea este efectiv ca un cocon acum în jurul nostru și este nevoie de foarte multă hotărâre, forță, de conștientizare foarte adâncă, de a decrea, de a dezolva minciuna acestei dureri ca și cum ea ar fi fost produsă de ceilalți, pentru că nimic n-a fost produs de ceilalți. Totul a fost produs datorită felului în care noi am interacționat cu ceilalți, pentru că am interacționat doar la nivel de plan fizic și doar la nivel egotic de a obține, de a cere, de a pretinde, de a poseda. Un alt subiect, deci au fost trei legate de magie și legături, legate de
felul în care îți privești acum existența, pentru că există, mai ales această săptămână care urmează, zilele de Paști, sunt zile extraordinar de puternice în care efectiv poți să-ți urci nevoile de la bază, da? De la chakra 1, să le ridici și să-ți accesezi potențialul sau să-ți pui în contact, da? Potențialul cu sursa lui de hrană. Adică să reușești să-ți accesezi o supraconștiință care te va ghida, te va îndruma cum să-ți recunoști potențialul, cum să afli cine ești. Noi am crezut că am venit aici pentru distracție și în distracția aia toată lumea plânge. Pentru testare unul pe celălalt, pentru minciună, pentru înșelăciune, pentru judecare, pentru tot felul de chestii de genul ăsta, comparație, folosire și așa mai departe. Dar, de fapt, fiecare dintre noi a venit aici pentru a afla cine este. Până nu aflăm cine suntem, nu există cu adevărat bucurie, nu există cu adevărat stabilitatea pe care o căutăm, nu există cu adevărat siguranța după care noi tânjim. Nu există cu adevărat realizare, pentru că nimic nu se va simți ca fiind o realizare, ci o mare trudă, un mare sacrificiu. Deci, cine va vedea? Deci, acestea sunt dimensiunile, planurile. Nu poți să fii și în supraviețuire și în potențial. Sau, sau este diferență până reușești să-ți ridici potențialul din supraviețuire și atunci să începi să afli din ce în ce mai profund cine ești, ce este lumea, să fii, adică să și faci, să te și exprimi conform a cine ești tu și să-ți construiești o viață și să contribui la viață. Două, trei cuvinte despre biserică. Într-adevăr, biserica te poate, deși rolul ei este să te introducă în spirit, în același timp ea te poate ține prin dogmă la nivel de trup. Să mă explic. Nu știu dacă biserica este vinovată pentru faptul că unii oameni văd biserica doar ca și dogmă, ca și literă de lege, așa cum o percep ei la nivel mental, sau cei care percep, care aleg să rămână în a cere de la Dumnezeu ceva, deci în a înobțire de la Dumnezeu, în a pretinde că știu cine este sau ce este această divinitate, în a fugi efectiv de orice responsabilitate, a se mulțumi cu faptul, da, sunt păcătos, mă iartă și merg mai departe, mă mai distrez un pic. Deci, da, sunt preoți care sunt încă pe credințele vechi de supraviețuire și de conducere și de ordine socială,
Dar sunt și foarte mulți preoți care sunt la nivel de conștiință, la nivel de har. Dar revenim. Dar de unde de fapt vreau să ajung? Este a nu mai confunda dogma, cartea, cu capacitatea unui om de a înțelege cartea prin energia ei. Deci, despre faptul că biserica te poate propulsa spre a-ți descoperi potențialul, te poate susține enorm în energie, enorm în curățarea câmpurilor, în dezlegarea de durere, în conectarea la îngeri și la tot ceea ce și nu doar îngeri, la tot ce înseamnă lumea nevăzută, atât din noi, cât și de jur împrejurul nostru, dar în același timp te poate ține la nivel de vis, la nivel de dogmă, la nivel de ce m-am întâlnit recent cu cineva care îmi spunea că noi nu trebuie să trăim decât până la 70 de ani, că așa e scris în psaltire și că suntem prea păcătoși și că de-aia ne ia Dumnezeu la 70 de ani. Femeie care are doi copii și care ambii copii sunt departe, foarte, foarte departe, pentru că probabil ei trebuie să rupă acest câmp generațional. Și atunci nu poți da vina pe biserică că un om a ales să rămână în frică și într-un cuib extrem de limitat și să nu se cunoască pe el și să vrea să-și închidă proprii copii. Nu, nu pot da vina pe biserică sau pe o carte pentru faptul că un om nu înțelege că pământul este mult mai vechi de 2000 de ani și nu înțelege că pe lumea asta sunt enorm de multe cărți mai vechi decât sau nu neg, este extrem de puternică psaltirea. Eu nu neg lucrul acesta, dar ca să luăm din psaltire doar ceea ce noi vrem, atunci nu putem acuza partea cealaltă. Adică felul în care omul interpretează ceva, felul cât vede cineva din ceea ce există cu realitate este propria lui responsabilitate. Deci a face diferența a, te ved- a reuși să vezi ce faci, ce-ți faci ție și celorlalți cu credințele după care trăiești. Pentru că ce e mai păcătos? Un om care își iubește copiii și este împreună cu ei într-o armonie care combină, care unește viața trupului cu spiritul și acțiunile conform sufletului, sau un om care își biciuiește copiii cu o dogmă, care efectiv, deci să ne uităm la efectele în viața noastră, efectele credințelor noastre. Nu mai putem continua la nivelul la care am trăit până acum. Nu, nu o să se mai poată trăi pentru că se vor acutiza foarte tare simptomele fizice dacă omul va continua să
să-și vadă fericirea dintr-o masă și o casă și un copil, fără a înțelege ce rol are el pe acest pământ. Rolul unui om nu este de a contribui fizic sau doar fizic în viața unui alt om. Adică nu doar prin resurse, nu doar prin timp, nu doar cu ajutorul trupului, da? Și a timpului și asta, ci omul trebuie să contribuția vine. Deci tu poți contribui, dar vei contribui doar pe aceeași nișă de trai. Adică vei preda nevoi, lupte, apărare, sacrificiu, singurătate și clar neiubire. Și clar lipsă stimă de sine cu adevărat, clar lipsă de putere interioară. Sunt foarte multe rutine. Deci, foarte multe rutine, obiceiuri de a ne trăi viața, care vor suferi modificări foarte mari, întrucât omul nu-și va... Deci, nu va găsi ceea ce el caută de vieți la rând, nu va putea găsi chiar și atunci când crezi că tu doar atât ai nevoie. Deci, cel care... Deci, de fapt, ce vrea luna asta de la noi cu Chiron lângă soare? Este vindecarea vieții. Ieșirea din aparențe. Ieșirea din acest circ social construit pe nevoi și frici. Om care spune că pierde iubirea pentru că altcineva a legat iubirea, dar care are de ce pierde? Pentru că are deja un câmp care îl înconjoară pentru că a mai pierdut în trecut o iubire. Că așa consideră că am pierdut-o, nu că am beneficiat de ea și am crescut împreună cu, ci am pierdut-o. Deci omul rămâne doar cu pierderea unei hrani, da? unei surse de hrană pentru nevoile lui. Nu rămâne cu plenitudinea pe care a trăit-o alături de iubirea respectivă. Și atunci el este înconjurat într-o mare durere care de fapt este o proiecție mentală a unei fericiri lângă acea persoană care nu mai este, dar este o proiecție, nu este o realitate, că dacă ar fi zilnic, zi de zi, s-ar putea să nu mai fie atâta iubire. Deci, noi acuzăm că cineva poate ne-a luat iubirea sau cineva să zicem că nu e lângă noi. Dar noi suntem înconjurați de foarte de un câmp extraordinar de dens de durere, de neîncredere
de frică, și atunci acest câmp nu doar că respinge, dar eu trăind în acest câmp, acționez conform a informației din acest câmp și atunci voi face orice ca să îndepărtez persoana respectivă. Imaginația mea va lucra într-un așa fel încât o voi creiona în toate modurile posibile acum ca fiind persoana perfectă, dar perfectă cum? După nevoile mele, nu într-o colaborare. Adică perfect conform standardelor, conform listei de standard, da? De XXX, bifat, aia. Nu într-o conștiință și informație de flux, de permanentă interacțiune, transformare, dezvoltare. Atenție mare că ce se întâmplă? Se vor reașeza păturile, dar nu la nivel social, la nivel de resurse, cum s-a făcut până acum, ci se vor reașeza planurile sociale fizice la nivel de... Deci se vor separa foarte tare cei care rămân cu mentalitatea că viața este grea, pentru că acel câmp care îi înconjoară cuprinde această informație și nu lasă nimic altceva să pătrundă, pentru că asta ar însemna să-și recunoască contribuția și credințele false, care dacă se dărâmă cine sunt ei. Și atunci rămân agățați de niște credințe doar în dorința de a nu recunoaște nici măcar eu cu mine cât de limitate au fost credințele mele, cât de puțin am oferit, cât de puțin am făcut pentru mine, pentru viața mea, pentru cine sunt eu, nu pentru viața, ca pentru viața din mine. Cât de puțin am înțeles despre ce este viața și ce este omul și m-am dus năuc pe satisfacere, stomac și mai jos decât stomacul. Da? Și oarecare putere la nivel de plex solar. Sau de manipulare la nivel mental. Deci, și vor fi cei care vor începe să-și stabilizeze potențialul deja descoperit, vor începe să-și descopere potențialul, dar care potențial? Nu potențialul de trup, adică gen mă fac, nu știu, fotbalist. Pentru că și dacă mă fac fotbalist, una e să o facă, am bucurie în suflet de câte ori pun mingea pe picior, și alta e să o facă, o să am faimă și bani și femei. Sau și nu o să mă duc la școală. Asta în cazul vechi, dar nu generalizez acum, că nici măcar nu știu despre ce e vorba, că nu urmăresc. Deci, luna asta plină, cu soarele peste Chiron, adică cât de vindecat ești, dar cum adică, vedeți, vindecat ești. Dar ca să știu că-s vindecat, eu trebuie să știu și cine sunt. Adică trebuie să știu că am fost rănit, trebuie să știu că mi-am tăiat singur piciorul când m-am urcat în copac și am căzut într-un gard. Deci, sau când am spus o minciună și s-a întors împotriva mea, da? Uh, sau cineva, deci de exemplu, mai este un exemplu, da, ne hotărâm doi oameni și spunem o minciună la servici și
unul din noi doi îl trădează pe celălalt. Și atunci, mamă, ce durere am că oamenii sunt răi. Dar noi am participat amândoi la minciună, deci noi am fost răi, în ghilimele, pentru că am mințit pe altcineva. Deci, cine nu va ieși din această mentalitate, nu va încerca să facă eforturi foarte mari în a se vedea pe el însuși, va rămâne în relații extrem de reduse, care pur și simplu va rămâne în acele relații, dar vine energia în care trăim și efectiv începe cele mai multe dureri acum, da, sunt cele lombare, da, de șale, indiferent de vârstă, indiferent, deci nu mai e pe că ai ajuns la 70 și ai cărat toată viața ceva și de aia te doare, nu. Este efectiv um, obligativitatea vindecării ceacrei 1, adică obligativitatea ieșirii din atașamente, din această din această obsesie de a îți îndeplini doar nevoile fiziologice, doar nevoile de trai fizic, de a păstra această frică a singurătății, această separare de tot și toate. Deci, ce se întâmplă într-o boală? Te pune la pat. Ei, la pat ai timp după aia să te oprești ca să poți să înțelegi ce n-ai înțeles până atunci. Dar dacă mă opresc de bunăvoie și mă hotărăsc să mă întreb cine sunt astăzi și ce vreau eu de la viața mea, ce vreau eu de la rutina vieții mele. Da, în trecut mă mulțumea și pe mine să, nu știu, să stăm acasă, să facem mâncare, să mergem la petrecere, să ne plimbăm de mânuță, să, nu știu, construim o casă împreună. Da, era perfect, da, era, bineînțeles, ai și un pic ce vorbi și așa mai departe, alte activități de... Dar nu aveam satisfăcută această nevoie de a contribui. Adică unul se dezvolta pentru a câștiga resurse, iar celălalt îl susținea și asigura alte nevoi pentru ca el să fie capabil să asigure acele resurse, dar niciunul nu se dezvolta și nu-și dezvolta potențialul. Totul era coordonat de nevoia de resurse. Mângâierea era tot o resursă, o resursă pentru o alinare fizică, pentru care îți dădea o stare de siguranță, că nu ești singur și o stare falsă de stimă de sine, în sensul că erai apreciat. Dar dacă celălalt te mângâia dintr-o nevoie fizică sau dintr-o nevoie de intimitate, să zicem, dar nu dintr-o nevoie de a te cunoaște și nu dintr-o contribuție la viața ta interioară, contribuție la a descoperi cine ești. Toată această
acest social este desființat. Este absolut desființat, forțat, obligat sau obligat, forțat de ceea ce se întâmplă în structura electromagnetică a conștiinței în care noi existăm. Deci am întrebat foarte serios ce durere am, de unde vine ea și a descoperit ce am făcut eu de a ajuns durerea aia la mine, de a mă întreba foarte serios ce-mi doresc de la restul vieții mele, adică ce-mi... doar că trebuie să fiu foarte conștient că dacă eu îmi voi dori în continuare tot ce mi-am dorit și până acum, de fapt voi trăi în aceleași limite și voi trece în continuare prin durere. Deci, cum faci diferența între credințe limitate, deci mai false decât altele, și credințe din ce în ce mai adevărate, prin beneficitatea rezultatelor, care se văd cu ochiul liber în viețile tuturor. Încă un subiect și aș vrea să termin, este de mare, mare ajutor. În momentul în care nu, să zicem că, cum să zic eu, de multe ori ți se iau resursele fizice, tocmai pentru ca să te oblige să realizezi câte resurse energetice sau câte resurse ai în spiritul tău, câte resurse sunt, câte infinite sunt, să te oblige să-ți accesezi potențialul și să-l ridici din ce în ce într-o misiune. Da, efectiv într-o misiune, dar nu o misiune egotică, repet, nu, pentru că am simțit, probabil, am captat ceea ce unii vor gândi la exprimarea asta. Nu vorbesc de misiunea egotică în care sunt eu misionar, nu, vorbesc de misiunea de a contribui benefic, dar cât timp, în același timp, cu claritatea beneficității în mine, adică nu eu în durere și misiune pentru tine, ci eu într-o beneficitate totală, da? Adică într-o măestrie, da, a potențialului. Măestrie care nu se termină. Deci nu are 3 ani master. Este o măestrie care continuă. Da, ce am vrut să spun? Să zicem că nu avem resurse, da? Nu am resurse, nu-i nimic. Cum le... Deci o anumită... Așa. Deci o singură fotografie pe care o căutam și nu am resurse să nu știu, să zicem că sufletul meu, da, deci sufletul meu, să zicem că potențialul din mine are nevoie de niște resurse pentru a se manifesta. Potențialul este energie, este conștiință. Ei, conștiința nu trebuie să fii neapărat pe dealul respectiv și să pui mâna pe el și să obții ceva. Conștiința nu are timp, nu are spațiu, nu...
Deci, va fi lumea, adică lumea în care această fotografie este o bucată de hârtie cu o imagine frumoasă sau un vis de neîmplinit, este lumea, adică este o dovadă clară că încă nu ți-ai accesat chakrele superioare cu adevărat și că nu și că de fapt tu vrei ceva, dar nu vrei să te deschizi și să afli cum să obții acel ceva sau cum să devii acel ceva. Pentru că nu îți hrănești nevoia de a afla, de a cerceta, de a afla, de a cunoaște. Astfel, a te conecta la această fotografie este ca și cum a te transpune pe tine în acel loc. A comunica cu tot ce este în acel loc. Așa cum te uiți la fotografia cuiva pe care, să zicem că îl iubești, sau la fotografia copilului tău, tu te uiți la copilul tău, îl adori, îți dai sufletul pentru el. Dar dacă tu nu te uiți la fotografia ta, tu efectiv vei fi un trup care îl va ține pe loc. Îi vei bloca lui atât cât îți este menit accederea la propriul potențial și la împlinirea lui. Pentru că permanent tu vei avea nevoie de el ca să fii bine. Deci este o lovitură extraordinară acum în tot ceea ce înseamnă mentalitate, că am fost suficient de bun și că am dat tot și mai știu eu ce alte lucruri. Când eu, de fapt, nu m-am uitat, nu am crescut mai mult decât nivelul de supraviețuire. A supraviețuirea cui? A unui ego, a supraviețuirea fizicului, da? Și a unui ego, a unei stime de sine false, a unei individualități dogmatice, raționale, pragmatice, rupte de orice unitate. Astfel de fotografii, efectiv, sunt nu știu, știi, genul cum când intri într-un șoc, da, și te electrocutează, da, pe piept. Deci astfel de fotografii pot avea această putere de activare a ADN-ului, putere de activare a potențialului dintr-un trup. Deci nu, deci dacă vrei să nu să înțelegi, acest lucru poate fi considerat tot nivel de magie, da? Dar magia este tot ceea ce noi trăim. Magia este energie. Una este să te uiți la o astfel de fotografie și nu o să ajung acolo, ce frumos este, dar e numai pentru unii, da, ce urât este că dacă nu pot să ajung e urât, da, ce prostie, că iarăși nu pot să ajung. Sau nu pot să trăiesc niște lucruri. La acel nivel, ești blocat, dar te blochezi singur. Că nu poți să fii iubit, ești blocat, dar te blochezi singur. Deci, cine își va dori acum să se autodezlege, să se autodeblocheze și să
să-și construiască viața lui din el însuși, fără să mai stea în umbra cuiva, fără să se mai prezinte doar prin resursele lui fizice, fără să se mai agățe de vreun copil, de vreun statut unui părinte, de mai știu eu ce alte lucruri, de o informație total nepracticată, adică doar faptul că știu niște lucruri nu mă face cu nimic atractiv față de cineva cu care să ajung la bucurie, ci mă face doar o marionetă care vorbește niște informații. Deci este vindecarea fiecăruia dintre noi reprezintă vindecarea socială. Dar, uite, am tras această carte, dar inversată, în sensul că omul nu-și dă voie să primească. Omul nu-și dă voie să-și dea lui însuși recunoaștere, să-și dea lui însuși toată informația asta pe care o dă altcuiva, să-și o dea lui și să o descopere, să o practice, să vadă unde duce. Omul nu-și dă voie, efectiv nu-și dă voie să primească iubire pentru că este într-un câmp de deznădejde, frică, durere, ură, răzbunare, alte lucruri de genul, frică de pierdere. Nu-și dă voie să primească nimic. Nici măcar răspunsul divinității, pentru că cei care rămân agățați de biserică și care nu se dezvoltă încât ulterior să contribuie la această planetă, sunt cei care efectiv tu ceri împuternicire. N-ai cum să pleci mai slab din biserică decât ai intrat. Clar vei pleca împuternicit. Ce faci cu acea împuternicire? Deci este moment de rugăciune și este moment deci tu te împuternicești prin rugăciune, rolul tău este apoi să împuternicești în planul vieții, orice întâlnești. Dar dacă rămâi în credința aia adică nu primești împuternicirea, efectiv nici măcar împuternicirea divinității noi nu o primim. Deci conștiința că merg și mă curăț și mă curăț de câmpuri create din greșeli, create din distragere și distracție cu viața, nu asumarea vieții, dar trebuie să devin conștient că sunt auzit și sunt susținut și sunt însoțit ulterior. Sunt efectiv însoțit ulterior în construirea vieții, dar toate credințele alea, toată proiecția mea despre ce este viața, toată imaginația mea că viața este doar așa, nici măcar nu mă lasă să înțeleg că eu când plec de la o rugăciune, când plec de la un maslu, eu am alte lucruri de făcut. Deci, în momentul în care ai participat la aceste slujbe extrem de puternice, tu trebuie să știi că n-ai voie să rămâi pe loc, să înghiți aceeași... Cum să mă exprim? E ca și cum nu te-ai oprit din a lua pastile. Ai luat pastile, te-ai vindecat, dă-i drumul. Te mai întorci când vrei să treci la nivelul următor. Când vrei să faci ceva mai mare și ai nevoie de mai multă putere, te întorci. Sau colaborezi de la distanță, oricum.
Dar tu trebuie să fii conștient că în momentul în care ai primit ceva, ai de făcut ceva cu lucrul ăla și în momentul în care te-ai rugat, automat ai primit. Noi dăm cu piciorul inclusiv la tot ceea ce primim. Sau nu? Suferința asta în tăcere, mă duc la biserică și eu mă întorc cu suferința acasă, este, m-am dus la biserică de ce? Ca să-i arăt lui Dumnezeu ce suferință am eu și poate Dumnezeu mă iubește numai pe mine, dar nu iubește pe ceilalți și eu trebuie să sufăr în continuare ca Dumnezeu să mă iubească. Nu știu, sunt multe lucruri. Mintea poate inventa infinite scenarii. Această suferință în acest social distrus, limitat, care acum evoluează, deci el acum înflorește, crește, dar va crește cu fiecare din noi, cu fiecare om care va înțelege că toată această durere care îl acoperă și pe care continuă să o mascheze în acțiuni de împreunare socială doar la nivel de fațadă, rămânând în mentalitatea că ceea ce se obține prin potențial, rămânând la visul unui potențial, împlinirii unui potențial. Deci durerea este fuga de munca necesară pentru împlinirea potențialului, pentru împlinirea a ceea ce crezi că nu ai. A trece la recunoștință de la a suferi în tăcere, la a trece la recunoștință pentru faptul că ți se dă șansa să înțelegi acum viața unui om, să înțelegi să fii recunoscător pentru faptul că încă mai poți să contribui, să fii recunoscător că ai un vis, să fii recunoscător vieții. Recunoștința pentru faptul că pentru tot ceea ce ai, pentru tot ceea ce ești, recunoștință, da, pentru suferim, da, avem mâini, avem picioare, sunt oameni care n-au și cred că nu suferă atât cât suferim cei care avem. Să fim recunoscători vremurilor în care trăim, și în care se prăbușesc atât de multe iluzii și atât de multe minciuni despre ceea ce am crezut noi că este omul. Să fim recunoscători față de omul de lângă noi. În loc să exact ca aici, da? Această fotografie, da? O am cum? O prietenă a ajuns aici, da? N-am ajuns, încă voi ajunge. Dar
extrem de recunoscătoare pentru că prin ea, la mine a ajuns această energie, la mine s-a deschis această cale, la mine a venit, deci efectiv cum să zic eu, să fim recunoscători pentru, deci orice vine în viața noastră, de când ne trezim până adormim și inclusiv în timpul somnului, sunt resurse pentru a ne îndeplini misiunea, a îndeplini potențialul, a ne îndeplini absolut toate nevoile pentru a fi într-un întreg de plin. Doar că judecata, clasificarea, separarea, inconștiența prin care noi rămânem în niște câmpuri cu informație absolut greșită, adică informație de ce greșită, că ai zice că nu e greșeală și nu, dar greșită pentru că acea informație duce la durere. Pentru că acea informație, de fapt, distruge tot ceea ce m-ar bucura pe mine. Deci, recunoștință. Când vom trăi în recunoștință pentru faptul că un om ne-a zâmbit, fără să înțelegem că cine știe ce vrea de la noi, recunoștință pentru posibilitatea de a ne descoperi pe noi, pentru posibilitatea de a afla cine suntem. În acel moment, deci să zicem că nu mă cunosc, să zicem că am trăit într-un anumit plan, o anumită dimensiune, da? Dar acum pot recunoștință pentru acest nou început, pentru recunoștință pentru tot ceea ce este diferit, pentru că tot ceea ce este diferit, de fapt, îmi susține mie evoluția, creșterea. A rămâne în a acuza ceva, în a judeca ceva, de fapt îmi va închide sufletul permanent și nu îmi va da posibilitatea să descoper de ce acel om a ajuns în postura în care eu să-l judec și el să sufere. Pentru că și cel care judecă și cel care suferă, amândoi sunt în aceeași suferință. Doar în momentul în care nu mai judeci, vei înțelege mecanismul din spatele durerilor. Deci, diferența între a te naște pentru a obține și a te naște pentru a fi, descoperând mecanismul din spatele lui eu sunt. Vă mulțumesc, vă doresc o înălțare de misiuni personale extraordinare, pentru că în momentul în care intri pe destinul tău, intri pe potențialul tău, în momentul ăla nimic nu mai reprezintă efort. În momentul ăla atât de multe blocaje interioare se descoperă și se repară, da? Devin
blocajele devin poduri fabuloase, devin conexiuni fabuloase în interioare. Iar în această perioadă, cine va ieși din a judeca pe Dumnezeu, din a judeca pe aproapele Lui, pe a judeca pe oricine pentru orice, și va intra pe recunoștință, se va apropia de tot ce înseamnă univers într-un mod greu de crezut pentru tot ce noi am trăit până acum.